La FlexMag testăm tocătorul de furaj sau cum îi spune și șcornița și este vorba despre modelul de Metra DM04EL. Este versiunea cu un motor electric de 3 kW la 220. Aici în interior avem 3 cuțite pe axă, iar aici avem mecanismul de forțare a materialului interior. Acolo avem 3 roți zâmțate care sunt mișcate de o folie din partea laterală, iar aici noi putem să schimbăm fracții mai mici sau mai mari, adică rotește mai repede forțarea materialului interior sau mai încet. Iar aici avem partea cu zona neutră, iar noi trebuie să ținem cont că mutarea poziției sau roților zâmțate se face doar atunci când utilajul nu este în funcțiune. Respectiv, noi încercăm să-i facem testul. Aici se fixează în modul dat. Acesta este rezultatul la tulpinile de porumb care au fost date prin această școrniță de Metra DM04EL cu un motor de 3 kW la 220 electricitate.